aveau altă direcție. Și v-aș vrea să mai faceți așa o mică încercare de transpunere în timp, că și așa tot trăim în filme, alte. Imaginați-vă puțin această scenă și din această generație niște colegi de-ai voștri îmbrăcați și niște costume și niște fetele, niște rochii gândite de doamna directoare Bezean pe atunci, în niște culori pastelate, niște recitaluri și niște prezentări de spectacole. Dacă vă mai aduceți aminte de spectacole literar-muzicale. Nu erau, să vă spun eu, să știți că nu erau bazate toate pe partid. Din cauza Sfântei Meseșan era să o și încălțăm. Ne-am prezentat, eram cu premiul întâi la Casa de Cultură, nu știu la ce fază, județean sau ce, montajul nostru. Avea o strofă cu tovarășul Ceaușescu. Sanda zicea tot timpul, o uit, Liviu, Doamne iartă-l, știți la care mă refer? Popovici zicea, lasă că ți-amintesc eu. A uitat strofa. Și tovarășa Sândulescu, care era la partid, dar n-am spus nimic despre partid. Aveam, am demonstrat cu textul, pe text era, Sanda era de vină, dar erau cu TC-ul. Da, păi știam eu că vine Băsescu și de aia, o să mă topesc după aia. Da. Deci vreau să spun că... și formația școlii care a dus mulțumim doamnei directoare și domnului director care ne-au sprijinit. Pentru că pe scena asta cântam și noi și dacă vă amintiți serile alea de șuli, bulii, sâmbătă, seara... Da, da. Auzi, Andrei, să făceam această Gata? Stănică. Hai să terminăm, că sărăcește mâncarea. Trecem la litera C. Anton Florica. Ar trebui să mă duc pe scaun, dar nu. Apropo de regretatul coleg Liviu, eu eram cea mai mică, el cel mai înalt. Și când a venit în vizită tovarășul Nicolae Ceaușescu, stăteam de 2 ori aici la pod în soare și eu am așezat mâna în fața lui Liviu, la care el ripostează, bineînțeles. Tocmai aici trebuie să te așezi, să nu văd de tine nimic. Dumnezeu să-l ierte. În primul rând, mulțumesc lui Dumnezeu că mă aflu și eu aici, între acești colegi minunați, între acești dascăli minunați, cărora eu zic că le-am urmat exemplu prin meseria, profesia pe care o am, cea de profesor. De la catedră merg la schimbul 2 la cei 3 nepoței, care sunt bucuria și realizarea vieții mele, dar să nu se dezamăgească cei care n-au încă nepoței sau copii sau mă rog, cine are să și crească, cine n-are nu-i dorească. Da, sunt foarte, așa, mă epuizează cu totul, deci seara nu mai trebuie nici de mâncare. Mă alătur și eu colegilor cu mulțumirile de rigoare. Nu-i port pică domnului profesor că nu reușeam să iau mai mult de 6 la compunere. Transmit. Păi dacă 10 e a lui Dumnezeu, 9 a profesorului și abia de la 8 începe. Și atunci, nu ca 6, eu zic că a fost mare. Da. Dumnezeu de unde sfiți. Mulțumesc deci tuturor, un gând bun pentru Noemi, cea luminată, domnul profesor poate și mai amintește, băteau razele de soare în sala de clasă, bătea pe Noemi, zidul aia luminată și la propriu și la figurat. Gânduri bune. Domnului profesor, care sunt profesoare de biologie, domnul profesor Suciu, doamna dirigintă înainte Domuța și după aceea doamna Ciorba, din nou regrete. Mulțumim tuturor! Mai
Mai sunt, deci în anul 4, că se schimbase profilul și trebuia să, au venit materiile astea de specialitate și mi l-a adus Dumnezeu pe domnul profesor Cucer. Eram fete atunci care ne curgeau după profesorii tineri și ne mângâiam pentru 4 de la desen, că nu știam, era să rămân corigentă, că nu știam să trasez o dreaptă nepură. Și veneau, abia așteptam după orele de rezistența materialelor sau ce era în anul 4 atunci, așa ceva, așa, și treceau toate. Vă mulțumesc și sper să ne întâlnim sănătoși cât mai curând. Canada. Unde-i faimă în Canada? Aici în Canada. Berzovan Mariana. Foarte bine că ne-am întâlnit după 25 de ani. 35. Dar e bine și 25. E bine și 25. De la ultima Da, corect. Corect. Și mulțumesc foarte mult colegului nostru, Jean Adrian, că a fost un organizator super. Să fim sănătoși toți. Dar până la urmă ce văd, că nu mai filmează. Da. Ca să trag concluziile. Colegii, eu am... E deschis, nu trebuie să... Acum l-ai închis. Da. Am absolvit la Timișoara, toate care au reușit mai bine fără Am terminat facultatea de chimie industrială la Timișoara și la începutul carierei primii 10 ani am fost inginer la întreprinderea Metallica, iar acum lucrez la universitate și cea mai mare realizare a mea este un copil, un băiat de 24 de ani, sunt căsătorită. Mulțumesc! Este sportiv și a terminat facultatea de construcție. Cam atât am. Nu. Două de la. Rejan Marcela. Poți, dar să nu pierdeți. Să nu pierdeți. Doresc în mod deosebit să-i mulțumesc colegului nostru, Aditeana, pentru că a reușit să ne adune la un loc și pe noi. Copiii oropsii sau frățiorii vitre sau nu știu cum să le numim noi, da, poate fi rătăcitori ai acestei generații. Doresc să vă mulțumesc dumneavoastră, domnilor profesori, pentru tot ceea ce ați reușit să sădiți în mintea și în sufletul meu, pentru ce am reușit să transmit mai departe copiilor mei. Știam că în viața asta omul are 3 lucruri esențiale de făcut. Să sădească un copac, să zidească o casă și să crească un copil. Eu, fiind drag, le-am început invers. Am crescut 2 copii, am sădit o casă, am zidit o casă și mai am de sădit un copac. Vă mulțumesc pentru tot ceea ce ați însemnat în viața mea și mi-aș dori, pentru că copiii mei au avut parte de dascăli aproape de valoarea dumneavoastră, dar mi-aș dori nepoții mei să aibă parte de profesori, așa cum ați fost dumneavoastră. Vă mulțumesc! Amere. Eu și Ciorba. Ana Roza, care este nepoțica mea de 8 luni jumate. A doua realizare este un premiu de argint pe care l-am primit în 2005 pentru vinul meu. Ca și profesie am o diplomă de degustator de vinuri și am o diplomă de degustator de vise. Ultima chestie nu s-a auzit. Aș dori să le
Mulțumesc profesorilor noștri pentru modul de gândire pe care l-am primit de la rușii. Dar în primul rând aș dori să-i mulțumesc doamnei diriginte, doamna Ciorba, care din păcate nu este cu noi acum, doamna profesoră de chimie, pentru că și din cauza ei, ca să spun așa, am devenit medic, am făcut facultatea de medicină la Cluj, după aia am făcut specializare de psihiatrie și agricultură la Budapesta și actualmente lucrez la Institutul Național de Psihiatrie și Agricultură din Budapesta, sunt șeful ambulatorului pentru bolnavi toxicomani. Deci, din cauza legii de monogamie, sunt căsătorit de 31 de ani. Am desigur și copii și ce-aș mai dori să spun că începând din 2004, împreună cu Agenția Națională Antidrog din București și cu Agenția din Ungaria, facem conferințe profesionale comune și întâlniri profesionale comune. Una dintre ele a fost chiar în Oradea, Băile Felix, și de câteva luni avem contact cu Facultatea de Medicină din Oradea, unde avem să facem un curs de perfecționare pentru colegii din Oradea pe temă de psihiatrie și agricultură. Mulțumesc mult pentru atenție. E logic, ca să putem aprecia diplomata de argint, trebuia să aduc să vedem și noi dacă are calitate sau nu. Deci de-aia uită, nu trebuia să degustăm și noi, să vedem dacă ai calitate egală de argint. Trebuia adus o mostră. Eu cred că și în România sunt vinuri foarte bune și bănuiesc că și la restaurant o să avem vinuri românești foarte bune. Așa că, dar peste 5 ani, atunci când vinul meu va primi medala de aur numai de argint, atunci o să am Nu vine bolnav. Crăciun Marioara. Rinichi, dializă. Cine? Dogaru Janeta. Mariana, n-ai vorbit? Canada. Janeta, N-ai vorbit cu ea? am vorbit, nu a putut să vină și a luat concediu și înainte a aflat prea târziu și lucrează la n-am mai putut, e și distanță foarte mare, dar sper